videoclipul. Bagă-te, bă, lasă! Aruncat, mă ajută! Bă, Cum ai ieșit? bă, frate, poți să mă arunc. Bă, scoală-te la viață! Odată, că mi-e somn! Scoală-te la viață! Dacă nu te bine. A fost bine. Sunt bine. Uitați, spicoleții tu. Abulă, mi-au pus în videoclipul trecut să vână în creatorii. Hai, să mă văd așa. Ce naiba, bă, avem cocoși? Da, avem. Ia, o să-l caut pe Roeni, să-l caut aici. Că e youtuberul meu preferat. Ia-ți o lanternă. Vreau să mă uit la Roeni. Trebuie să luăm discul. Vreau să mă uit la un videoclip de lui Roeni. Ce e discul ăsta? Ce disc? Ce disc? Film something scary, am Ce disc ai găsit? Go viral. Nu, n-am găsit nimic. Asta e planul, bă. Deci asta, bă, tu vezi cum l-ai scris. Tu vezi cum l-ai scris. Uite-te cum l-ai scris. Bă, scrie aici, du-te pe... Ce naiba ai scris, bă, Să ne ducem în coșmar, fraiere. Bă, tu vrei să mă duc eu în coșmar? Mă duc eu la anul și mă mi-e și la bunica mi-e frică să mă duc. E o zi frumoasă, ți-ai luat lanterne? Da, hai taci din gură, hai să mergem mai bine, că deja deja mi s-a făcut pielea de găină, deci nu mai lăsam nici să dorm, am dormit cu picioare rupte, am picioare rupte, numai din vina ta, că n-ai vrut să mă coli să mă iei de la geam. Așa că, nu ai vina ta. Stai, bă, iară! Stai, bă, cream că ne ducem la Mac! Cream că mă duci la Mac! Taci. Nu-i dai. Pa, frate. Frate! Aprinde-ți, bă, lanterna și vino. Eu n-am... gata. De data asta suntem în coșmarul meu. Fugi. Ajutor, mămâncă! Și-a bătit belului. Cred că am destule uimuri. Da, du-te naibii tu de aici. Ești bine? Bă, tu crezi că ești bine? Uită-te cum ai mâna pe cap. Ai mâna pe cap. Bă, și tu la fel. Ne-a mutat tot monstrul ăla. Hai să-l băgăm pe TikTok, să vedem dacă poate primi o abonare de la Roemi. Și apropo, dacă vreți și voi să faceți, să aveți abonare de la Roemi și de la Spiculeț, trebuie să... Stai că trebuie să o băgăm într-o zonă. Unde frate? Aici. Cred. Și trebuie să o bagi pe internet. Da, uite, drop camera. Sper că ai ceva material. Now? Sper că ai material. Gata, frate. Și? Dăm camera înapoi. Nu, camera! Camera nu mai e. Darius. Pa. Băi. Bă, mă duc să bag videoclipuri să văd cum a ieșit. Bă, te-am lăsat. Bă, nu mă lăsa aici, frate. Hai, bă, să vedem cum a ieșit. Mă uit la geam după tine.
Bă, da, eu am. Deja avem view-uri. Bă, uite câte view-uri avem! Ia să arată ce filmare. Am filmat foarte bine. Bă, uite, mi-a dat Emi 09 Emi. You are the best. Tu ai văzut asta? Tu ai văzut asta? Nu, și aici am ajuns. Uite, aici, bă, Lil Brocky zice not Emi 09 Emi again. I don't like this guy. Bă, ce negri. Și am făcut 219 view-uri! Doamne, ajută! Mâine trebuie să facem o grămadă de view-uri. Da, mai trebuie să mai invităm persoane, trebuie să vină persoane, prieteni lui Roem și... Nu, bă, taci, bă, hai să ne băgăm la somn. Hai, noapte bună. Go! Ultima zi.